Te-am muncit. Du-te la el. Da, ăla de unde mai? Care la galbenul? Da. Stai că stau eu aici. Fă-te-le acolo și acolo, fă-te-le așa la galben. Lasă stau eu la aici, nu vin eu. Ce mai în față? Fă-te-le acolo la galben. Ce mai în față? Ce mai în față? Bate un pic la ei. Hai mă, Gurținul, dacă pe să-i lopată el de. Are o pială n-a fost. N-am tudot mai cred. Îl cunoști pe ăsta, Tutu? Pe ăsta. Aici e fain interesant. Adică ia să lunem aici. Era slab. Pe ăla îl cunoști? Pe ăsta îl cunoști? Ăsta micățelul care i l-ai dat tu? Da, da. E luat și la de la ochi, dar nu e luat la tăt. Ba da. Și Fă-te-le la galben. soia... Fă-te-le acolo pe galben. Pe olea cu bota stria, că nu vine, că nu dau aici. Aici te las. Nu, aici nu fac. Nu fă-te la galben alea cu bota. Ursul. Fă-te-le acolo cu bota la galben. Bă, ce fricos e. Ursul. Fă-te cu bota la el. Nu vine mă niciunul că stau eu aici. Stați fără grijă că nu vă faci nimic. Fă-te-le acolo ca te faci fotografia. Fă-te cu bota stria. Fă-te că dai cu bota.